Un episod din habar n-am cum să mă numesc. Dați în comentarii sugestii și să vedem dacă cine câștigă, dacă sunt youtuberi, ori mă abonez, ori eu să-i recomand. Delete, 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 delete. N-a să facem să se numească name. Hai să vedem, eu azi mi-am instalat Minecraft 0.14.0. Hai să vedem ce e nou. Bun, what the fuck, m-a dat într-un deșert. Bun, poate găsesc piramide. Hai să vedem ce e nou. Mossy Stone Bricks nu e nou. What the fuck, Soul Sand. Și ce mai avem? Packet Dice. Nu e. What the fuck, detector rail și aplicator rail. Minecraft with chest, Minecraft with hopper, Minecraft with TNT. Deci avem aici retoripitor, un comparator, dispenser, dropper, hopper și chestii. Bun, acum să mergem, wow, ușile, calculator, item frame, gold drone. Hai să vedem dacă putem să ne colorăm arcul. Să facem alb. În loc de aici să punem apă. Alb. Merge. Acum să punem pe noi. Wow, nu știam cum o să pun pe noi. Crafting, mamă, șmeghe de tot. Ia ce mai e nou pe aici? Hartă. My goodness. Hai să încercăm să ne și vedem. Asta e egal asta. Oh shit, bun, acum ne vedem. Bun, hai să vedem dacă să ne ducem la cuia pe aia. Cum e scrie aici? What the fuck? Ieși mă, ieși, ieși mă, ieși mă. Pleacă mă, ieși așa. Așa, ieși. Iau! Ei, nei. Să vedem ce pe aici. What the fuck? Eu am pus-o. Aici zici că au explodat mai mulți creeperi de tot. Deci, aici sunt decât în deșert. Dar uite apă.
strâns. Hai să luăm. Am o idee. Deci, vreau să văd dacă se golește apa așa. Pijama? Nu iese barajul, nu iese. Mă duc pe partea aia ca să văd dacă... Pe aici spune. Artă, băi, ce nu știu. Așa, nu s-a golit. Ori mai sunt. Tu știi că parte trebuia să se golească. Nu a mers. Dar măcar am un baraj. Da, cum a ieșit. Polișet, am deschid. Așa, acum să dau pe survival, frate. Stați așa. Bun, și acum să dau pe survival, mamă, să vezi ce tare o să fie. Tot ce scrie? Enchanted. Survival. What the fuck? Cum frate, nu m-a dat? Cascada. Yay. Stai mă. Da. Așa, hai să într-un ușul de asta. Ham. Bun, să aruncăm chestiile care ne trebuie. Deci ce ne trebuie? Ca un dron ne trebuie. Bun, asta nu ne trebuie. Nu stai! Aruncăm string-ul. Stai, ce putem să facem din el? Asta e wool. What the fuck? Nu știam că poți să craftezi lână, what the fuck? Bun, envirurile, hai să mai facem câteva hărți.
atunci o să... canal. Oh my god! Antonio, pur și simplu. Următorul. Nu am experiență! What the fuck, copaci? My goodness. Copac? What the fuck? What the fuck, avem copaci? Oh my god, ce greu să sparg frunzele astea cu harta. Țuirea mea una. Poate mă bag cu fratele meu pe multip. Da. Oh my god. Stai mă, să te omor. Că nu te omor. De fapt, ba da, te omor, dar nu vreau să pleci. Trece cu treci, bă, așa, bă, asta, bă. Treci, mă, și fac, nu, eu nu, că alergi ca vaca, deși eu știu aia. Stai, mă, ieși, așa, și încă o ia, că bucă-s multe. Mama, până la ultima lună nu mai sunt doi pe bune, frate. Oh my god. Oh my god, ce chestia asta? Oh shit, ăsta se sparg niște copaci. Ăla-i, și încă una. Ăla, bă, ăsta, mă, ce ziceam eu, bă. Ăla-i. Și acum crafting-ul. Ăla-i, bă. Bă, dar mai pot. Am gumbat. Ăla-i. Mas mana semua barang ke saya kembali dalam kantor ya sama Mamă, frate, dă-mi carbonile! Bă, pachet! Just a cold, block of cold. Noah! Să facem polished. Stone slab. What the fuck? Cum stone, frate? Eu n-am stone. What the fuck?
Și că întors în cap și cu Adin și în picioare. Bun, nu văd că n-am cam plictisit. Ne întâlnim data viitoare la Antonius Videos. La revedere!